gospodari, gospodari și gospodini, și voi domnișoare fini, din dorniți, din udorniți, vă rugăm să vă treziți, dați urechea la fereastră și ascultați urarea noastră, zurgălăi și clopoței, însărați voi flăcăi! Dați gospodarii din sat, dau și ascultă la fereastră, că așa e în seara asta. Mi-am luat nevastă nică, ardou focul, mult mănâncă, păpușoi din 5 grădini, brânză de la 9 stâni, lapte de la 7 vași, făină din 10 sași. Dar iubești de pârlești și de asta nu mai crești. Multe voi mi-ai spune că eu sunt cam bun de glume. Dacă înșepam o glumă, preșiți voi de urătură. Chiar în seara asta am făcut o socoteală și din casa dumneavoastră am să iau vreo 3 parale și rachiu de tiescovină să-și cer gâtul de rugină. Cum visai așa deodată, am văzut 2 ochi de fată, ochi căprui și puși de joc, de-a rămas trăsnit pe loc. Limba mi se împietișe, graiul mi se bâlbâie și inima-mi piec bătie ca un șas în mine fășie. Și aoleu, și-aș fi făcut ochii fetii să-i sărut. Muște și va mai bine, aoleu și vai de mine, nu-i nici fată, nici nevastă, era mâța la fereastră, stătea mâța și privea cum mă îndrăgostem de ei. Zurgălăi și clopoțăi, încărați-vă flăcăi! Hei, hei! Foie verde, foaie ca plopul, am avut și eu un socru, scurt și gras ca bolobocul. Să ne mult la fudulie, sacră mea cam durdulii, cu părul de tuș, n-ai de unde să-l apuși, și cum batic pe cap, de-o vară l-a spălat, și mai are un cojoșel din 30 de chei din el. Iar când se îmbracă în Amila, e înaltă cât Camila, și-a avut și e bărbat, și l-a dat contract la stat, era nic și cracanat, și chica noaptea din pat, mai purta și văzați, din velură cam roșcați, pălării ca mexicanii, cum le poartă gogomanii, zurgălăi și clopoței, opriți plugul, mai flăcăi! Aha!